am vrut să dau și un pic de sare și piper, așa, un pic de condiment de festival acestui eveniment de construcții și până acum ne-a ieșit. Mi se pare important ca toată lumea să se simte și bine când vine la astfel de evenimente. Pentru că pleci de acolo cu foarte multe informații, să-ți faci o construcție, o casă, e o provocare emoțională, financiară destul de mare. De ce suntem împreună astăzi și de ce în format de 3? Pentru că în această formulă am gândit, proiectat, startat, executat și urmează să-l vedeți și în practică proiectul care se numește NZEB Expo. NZEB de la Nearly Zero Energy Building este standardul european pentru a trece către case care consumă mai puțin energie și mai puțin carbon. Și în acest an facem prima ediție la Romexpo, la București. Practic ne-am parteneriat pentru a ridica tot ceea ce înseamnă percepția publicului de business și nu numai asupra a conceptului de NZEB și nu cred că putea să fie o formulă mai bună decât aceasta de 3, pentru că în dreapta mea îl am pe Marius Șoflete, care este cea mai cunoscută voce din domeniul online și probabil din toată țara pe acest subiect, pe NZEB, case pasive, case verzi și așa mai departe. Iar Mihai Cima, prietenul meu de foarte mulți ani, cred că 20 de ani, din facultate, este cel mai mare organizator de evenimente B2B, B2B, Business to Business din România, prin compania pe care o conduce Universul. Iar pe mine o cunoașteți. Sunt alături de voi ca în fiecare săptămână și cu o companie care face lucruri faine în piața imobiliară. O să vorbesc eu mai puțin astăzi și o să las pe partenerii și colegii mei să vorbească mai mult. Încep cu Marius și aș pune direct, Marius, întrebarea: ce te-a motivat și ce crezi că ne-a motivat să înființăm acest frumos proiect NZEB Expo? Sunt câteva motive clare prin care facem acest lucru sau am ajuns aici. În primul rând, n-am văzut în România un eveniment de calibru mare care să accelereze toată partea asta de infuzie de know-how în eficiență energetică. În al doilea rând, plimbându-mă prin Europa în ultimele luni, am văzut niște evenimente foarte, foarte mișto organizate în care puterea asta oamenilor care se conectează fizic și care vin acolo și pun mâna este una incredibilă. Poți să vorbești despre construcții pe YouTube, e ok, poți să citești în cărți, dar totuși construcții sunt un domeniu material în care trebuie să vii să pui mâna. Și de fapt, prin evenimentele pe care le-am făcut în ultimii 2 ani la Cluj-Napoca sub egida de NZEB Roadshow, care a pornit ca un proiect pe finanțare europeană, fix pe ideea asta de o caravană care vine și vorbește despre construcții, organizată de către clusterul ProNZEB, la care noi am fost parteneri în 2022 și am dus evenimentul la BT Arena. Apoi, în 2023, am venit cu ideea asta de NZEB Goes Passive, cumva de la NZEB, care e obligatoriu astăzi la viitorul, și anume casă pasivă, cumva de la mașină electrică de la mașină hibridă la mașină electrică. Am zis că ar trebui să ajungem și cu acest eveniment în București și acest eveniment să fie făcut la cele mai înalte standarde, așa cum le-am văzut eu în exterior în anii ăștia în care am tot călătorit, în cea mai bună locație sau ca infrastructură și neapărat să fie un eveniment care să conecteze toată industria. Băi, degeaba avem arhitecți care știu NZEB sau care știu să proiecteze, degeaba avem structuriști sau instalatori care gândesc partea de instalații sau oameni de eficiență energetică, degeaba avem, de exemplu, niște producători care au niște produse bune sau un client care înțelege sau nu înțelege ce înseamnă să construiești eficient energetic. Oricare în acest lanț, de fapt, poate fi o vulnerabilitate. Adică nu poți să faci o clădire performantă și eficientă energetic dacă oricare din acești oameni implicați în tot procesul nu înțeleg ce se întâmplă acolo. E ca la o mașină. Nu? Poți să ai o mașină de marcă, de firmă, dacă undeva bate o tablă sau un șurub sau ceva, rulment, calitatea pe care tu o percepi vis-a-vis de mașina aia este vis-a-vis de cea mai slabă verigă din lanț. Și construcții sunt un domeniu foarte complex, pentru că pleacă de la proiectarea de arhitectură, de fapt, fundamental pleacă de la nevoia unui client, nu? Că vrea un bloc, că vrea o clădire de birouri, că vrea un spital, că vrea o școală, trece apoi printr-un proiect de arhitectură care arhitectul este dirijorul întregii orchestre de proiectare, merge la inginerii de structuriști, care se luptă cu gravitația, inginerii instalatori care pun toate instalațiile, după aceea merge în cascadă la producători, furnizori, constructori, meșteri, termoizolații, cărămizi, ferestre, tot ce vrei tu și în final ajunge să fie un produs în piață. Peste asta mai vine un layer important, banii. Toate chestia astea costă, toată lumea trebuie să plătească pentru construcții. Și aici e și percepția noastră vis-a-vis de calitate. Băi, ce mă costă mai ieftin?
mă costă mai ieftin astăzi să investesc într-o chestie bună, dar nu mai am consum aproape deloc sau bătăi de cap, sau iau ceva ieftin și Doamne ajută, dacă merge mașina bine, dacă nu, stăm cu ea la serviciu. Și asta am vrut să fac în acest eveniment, să aduc toată industria conectată în ceea ce înseamnă eveniment de construcții în zona de eficiență energetică. Pentru că NZEB-ul este lege, Nearly Zero Energy Building, a devenit lege în 2023, la începutul anului trecut, și multă lume s-a speriat de asta. Adică este și pretenția asta pe care o avem noi, bă, mi-e frică că nu înțeleg, rezistență la schimbare. Pe de altă parte face parte dintr-o misiune pe care România și-a luat-o în momentul în care a aderat la Uniunea Europeană. Băi, noi din 10 în 10 ani trebuie să construim în ce mai performant. Ca în 2050, care ia cu șica, 26 de ani mai sunt până în 2050, construcția să ajungă 100% independent energetic. Acum mai vedem și contextul politic, cu război, ceartă pe gaz, exploatarea de petrol, de exemplu, de la Constanța, pentru care sunt destul de multe debate-uri, și astea, de fapt, ne întorc la problema de bază. Băi, de unde mi-am energie să bag benzină în mașină, să-mi încălzesc casa, să merg mai departe. Atunci, de aici mi s-a deschis acest apetit de a face un eveniment integrat în care toată lumea să vină în aceeași loc, sub aceeași umbrelă, să înțeleagă, să pună mâna, să vorbească, să discute, să negocieze, să se întâlnească cu alți oameni în domeniu și să se accelereze, de fapt, tranziția către clădire eficientă energetică. Super fain. După o asemenea pledoarie, cred că putem să încheiem podcastul. Nu înainte de a-i da cuvântul și lui Mihai. Nu încheiem aici, pentru că mai avem câteva lucruri faine pe care să le povestim. Este un podcast, nu este un material de promovare. Practic, noi aici o să vă spunem povestea, cum au ajuns la NZEB Expo și cât de fain va arăta în final. Nu degeaba ne-am îmbrăcat toți trei în tricouri, suntem NZB-iști până la moarte. Că tu tot ai fost cu stadioanele și cu fotbalul. Exact. Asta e un secret despre mine. Mă rog, acum nu mai e secret. Mihai, ții minte că eram anul trecut la Expo Real, în octombrie, la München. E cel mai mare eveniment de real estate din Europa. Și contemplam atunci împreună de ce sau cum am putea să avem un astfel de eveniment în care efectiv real estate-ul, banking-ul, serviciile și tot ecosistemul ăsta din jurul imobiliarelor era dus la nivel de profesionalism și chiar artă. Și ne gândeam dacă ar fi posibil să facem asta în Europa Centrală și de Est, în speță în orașul în care amândoi activăm, în București. Și uite că n-a trecut mult timp de atunci, sunt doar câteva luni și uite că îl punem în practică. Completez un pic, Dan, aici România are un mare potențial. Pe zona de evenimente, eu în ultimii 10 ani pot spune că evenimentele au crescut și au devenit foarte importante la nivel de Europa de Est, cele din România mă refer. Pe zona aceasta de construcții sustenabile pot spune că nu a existat până acum, fără să dau nume, nu a existat evenimente care au atins acest potențial al pieței. Piața de construcții, piața de imobiliare, totuși în România vedem că e foarte bine dezvoltată. Standardul NZEB, mai ales ca lege, a ajutat foarte mult, adică cred că de aici toți, deja pe buzele tuturor există standardul, probabil că de la lege, dar probabil de la faptul că aduce o foarte bună calitate și o foarte bună eficiență în domeniu. Este clar că dacă mergi în Londra și vezi conferințele de pe acolo, eu fac conferințe deja de 20 de ani în zona de IT. Goethe Hall și Bucharest Technology Week sunt evenimentele cele mai mari, strâng undeva la 15-20 de mii de oameni anual. Se întâmplă la Romexpo, la fel cum se întâmplă și în NZEB Expo, tot la Romexpo, pentru că e cea mai mare locație de evenimente. Nu știu dacă știți, dar Romexpo este cel mai cunoscut brand de evenimente, practic. Din România? În România, dacă spui cuiva unde se face o târg, o conferință, un eveniment, primul răspuns este, s-a făcut un studiu în acest sens, e Romexpo. Deci cu siguranță e cea mai bună locație pentru un astfel de eveniment, e cea mai bună locație și din punct de vedere spațiu, e în nord, unde practic tot business-ul, toată zona de business este în nord. Revenind un pic la potențialul pieței din România, zona de construcții și mai ales de developeri, de cei care construiesc, conștientizează că atunci când investesc în calitate, continui un pic ce a spus și Marius mai devreme, conștientizează că atunci când investesc în calitate au de câștigat mai mult pe termen lung. Odată la preț, se apreciază mult mai repede prețul, chiar și din faza de pre-sale. Dacă respectă, există în momentul ăsta proiecte care spun că sunt NZEB. Nu știm cât de mult vor în plan, toată lumea poate să spună,
vedem în teren ce se întâmplă și dacă chiar o să respecte normele, dar cu siguranță eficiența și de cost pe termen lung este foarte importantă și e vizibilă de către toată lumea în momentul ăsta. Vor să facă lucrurile așa. NZB Expo, mie îmi place să spun că va revoluționa zona de evenimente. După cum spuneam, avem foarte puține evenimente în zona asta, din păcate ele foarte vechi și nu neapărat care aduc ce trebuie în piață. Tot timpul și în evenimentele pe care le organizez prin Universum am adus noutăți și evenimentul ăsta o să aducă noutăți. Pregătim, după cum știți, să aducem niște roboți care vor revoluționa piața de construcții și asta e o chestie care poate se va întâmpla, revoluția NZ poate se va întâmpla repede, cum s-a întâmplat în piața auto și a venit Tesla și a revoluționat complet. A disrupt, de fapt, nu că a revoluționat, a creat breșă. Exact. Aș vrea și aici, în piața de construcții eficiente, să se întâmple la fel. Evenimentele sunt un catalizator, ajută foarte mult, deci ar trebui să existe nu numai inițiativa noastră, ar trebui să mai fie și altele. Vedem în Germania mai ales, dacă nu mă înșel. O întreagă cultura evenimentelor. Să nu zic industrie, că mi s-a părut a culture la ce am văzut cel puțin anul ăsta, care a fost fantastic. Dar mă gândeam de fapt că ziceai acum de chestia de roboței și de IT. Motivul pentru care suntem toți trei la masă e că te-am asociat în organizarea acestui eveniment și eu personal tot timpul vroiam și îmi doream să duc construcțiile din zona de, cum se spune, pe șantier, ceafă luată, mușchii mei, praf, nu știu ce, să duc construcții într-o zonă de tech. Adică e interesant că noi ne uităm la telefon, nu, și e foarte high-tech. Ne uităm la o mașină, este high-tech, arată bine, mașina este plină de tot felul de piese și așa mai departe. Cu toate astea, astăzi ne ducem în câmp cu un palet de cărămidă, cu un palet de vată, cu 2 ferestre și acolo în câmp, în ploaie, în mizerie, în vânt, în soare, acolo încercăm să facem o piesă de tech, care este casa noastră, nu? Și, mi se pare că ceea ce reușim împreună prin faptul că cuplăm pe eveniment de construcții, pe profil de construcții și experiență de evenimente de tech, în sfârșit ajung să putem privi și în România construcțiile ca o chestie tech, dincolo de smart housing, eco-housing sau așa mai departe, alte termene. Construcția astăzi au ajuns destul de complicate, adică e destul de multă tehnologie în a construi, de la, instalații, lumini, componente de smart, dar efectiv funcționarea unei case e o chestie de tehnologie. Și cred că, eu personal lucrând activ în proiectare și în execuție, lucrat foarte mult pe prefabricate, am reușit să facem printre primele construcții făcute integral pe calculator și pe roboței printate CNC, adică tăiate pe CNC în țară, care vin ca mobila IKEA. Domeniul ăsta evoluează și trebuie să ținem pasul cu el. Și de fapt, prin NZB Expo vrem să creăm și un pol de inovație în construcții și să ducem construcții în zona de tech. Îmi place combinația asta de construcții cu tech. Pentru cei care încă nu știți când și cum se desfășoară NZB Expo, vă spun eu acum în scurt, este la Romexpo pe 14-16 iunie la București, da? La Romexpo, în pavilionul B2, așa? Și pe 1-3 noiembrie la Cluj, la BT Arena, unde deja facem al 3-lea an. Practic. Al 3-lea an, sunt cele două evenimente din 2022-2023, unde am simțit o energie incredibilă. Și încă o chestie, ce am pornit la Cluj cu evenimentul. Cluj este cunoscut pentru două festivaluri mari de muzică. Am vrut să dau și un pic de sare și piper, așa, un pic de condiment de festival acestui eveniment de construcții și până acum ne-a ieșit. Mi se pare important ca toată lumea să se simte și bine când vine la astfel de evenimente. Pentru că pleci de acolo cu foarte multe informații, să-ți faci o construcție de o casă, e o provocare emoțională, financiară destul de mare și un pic lucrurile poate să fie și o experiență plăcută. Mi se pare că, uite, românii au acest vis fundamental. Noi ca români suntem cei mai mari proprietari. Asta o să știți voi. În domeniul vostru. În Europa, 96,4% îs proprietari de case sau apartamente. Deci noi avem chestia asta la noi. Noi vrem pământ. Asta are niște efecte în piață, că generează niște diferențe de preț sau așa mai departe, dar pentru români asta a avea o casă e un vis înrădăcinat. Din experiența de 12 ani de făcut construcții, am văzut că pentru 96,% din români experiența devine un coșmar.
Este, de fapt, Așa este. 96% dintre proprietăți înlocuite de proprietari. Ok. Deci nu 96% dintre români, 96% dintre proprietăți. Și, mă rog, e dintre proprietățile care sunt locuibile, că sunt și o parte din stocul existent care nu mai este locuibil pentru că e foarte deteriorat. Aș vrea să spun puțin despre ce este NZEB Expo. Este o expoziție imensă, da, în întreg pavilionul P2, care este unde cele două mari de la Romexpo. Este o conferință cu 3 scene, timp de 3 zile, da, 14-16 iunie, vineri, duminică, fix înainte de meciul România-Ucraina, de pe 17 iunie, de la München. Este networking mult, avem zone de networking, da, foarte multe. Este VIP, în sensul că avem zone în care poți să vii să legi chiar parteneriate și mai high level, dacă vrei acest lucru și vrei un astfel de acces. Este party-uri, apropo de ce ai spus că ne-am și destins, a fost una de cele mai tari party-uri la care am fost și de la Cluj anul trecut, de la NZEB Expo, și chiar felicitări pentru organizare. Și este și zona practică, adică avem zona de workshop-uri în care Pune meșteri pe scenă. Da, Marius alege cei mai capabili meșteri care să prezinte diverse inovații, diverse tehnologii către un public care ne așteptăm undeva la 30.000. Da. Ce mai completez eu aici un pic, Dan, e foarte important că or să fie 150 de expozanți. Cel puțin, corect. Practic asta înseamnă că orice persoană care vrea să-și construiască o casă are cam toate soluțiile constructive acolo. Începând de la geamuri, de la fundație, de la cărămidă, aici Marius poate să mă completeze foarte bine, dar practic 150 de expozanți în România, în domeniul construcției, este o cifră foarte mare, nu s-a mai făcut pe subiectul NZEB un asemenea eveniment și atenție, toți expozanții sunt aleși tocmai pentru a oferi niște produse calitative și care nu vând, după cum știm, multe din produsele și în construcții nu respectă anumite norme și nu fac ce trebuie, ca să vorbim direct. Și asta e o problemă în piața de construcții, cred că deja a devenit... Și cred că e important de menționat că nu facem un eveniment neapărat dedicat doar clientului final, deși, evident, prin amploarea lui va avea și foarte mult consumer, da? Este și un eveniment business-to-business în care, practic, atragem atât furnizorii, toată zona de construcții pe care o aducem împreună, cât și beneficiarul final, dar și dezvoltatorii, deci, practic, cei din mijloc, între cele două capete. Dezvoltatorii care vor avea o zi întreagă de paneluri pe main stage, pe scena principală, o scenă absolut impresionantă. Și practic un prilej foarte bun să poată să se poziționeze cu produse pe care fac, îi vom alege foarte atent, vor fi, estimăm, undeva 10-20 cel mult, deci nu o să fie un târg imobiliar, o să fie practic o conferință și o expoziție cu cei mai importanți jucători din construcții și dezvoltări imobiliare sustenabile sau independente energetic, să spun așa, mai ales că tu mereu mă completezi la subiectul ăsta. Da. Că ziceai de partea asta de imobiliare, de fapt, pe lângă expozanții pe care aducem, care sunt furnizori de soluții directe aplicate în piață, mai este zona de know-how, în care pe scena mare aducem discuții, discursuri și prezentări tehnice despre cum să proiectezi și cum să aplici NZEB în proiectare. Pe cealaltă scenă de inovație vom avea prezentări de produse noi care au apărut pe piață, alături de furnizorii care vin și expun, să vedeți ce mai este nou. Și vă dau un exemplu. Dacă acum 10 ani un sistem de ventilație cu recuperare de căldură costa 7.000 de euro, anul trecut la Cluj am lansat în premieră un sistem de ventilație cu recuperare de căldură care costa 7.000 de lei. Wow. De exemplu. Adică vreau prin scena de inovație să fac eficiența energetică accesibilă. Nu este o chestie de gadget, nu este o chestie de wow, ci e o chestie care este aici. Și lucrul care pe mine mă încălzește cel mai tare este această scenă de meșteri în care anul trecut la Cluj am pus 27 de meșteri pe scenă cu camere pe ei, în care am spus explică cu mâine ce știi tu să faci mai bine. Și am avut workshop de montaj de ferestre, workshop de fațade ventilate, workshop de făcut hidroizolații, workshop de montat acoperișuri sau montat termoizolație și așa toată lumea din industrie vede în aceste 3 zile de la conferințe high-tech, high-end, inclusiv cu oameni care au scris normele NZEB, de exemplu, și poți întreba la ce mai este nou în industrie, la ce mai face meșterul cu tare și poate că mi-l găsesc ca resursă
în lucrarea mea. Asta printre toate aceste standuri unde găsești absolut tot ce ai nevoie. Deci este și un eveniment de know-how integrat, este și un eveniment aplicat, este și un eveniment de dezvoltare pe mai departe. Mă, o să fie multe. Da, chiar da. Acum, stai că ne acum conștientizăm. Exact. Ce ne mai dorim cu evenimentul și e foarte important este să-l tehnologizăm. Domeniul construcțiilor trebuie tehnologizat 100%. Apropo, evenimentul se întâmplă în paralel cu Bucharest Technology Week, 14-16 iunie, deci în aceeași dată în pavilionul B1 se întâmplă cel mai mare târg de tehnologie din România. Cred că asocierea e foarte bună, mai ales că am văzut la Cluj casa de ITist, care mi-a plăcut foarte mult de un ITist care își construiește casă, a venit la eveniment la Cluj și a prezentat, dacă nu mă înșel, pe stage. E clar că foarte mulți din clienți sunt din zona asta de IT, deci practic publicul va fi comun, dar revin la idee, domeniul construcțiilor neapărat trebuie tehnologizat. Asta e o chestie, o direcție a evenimentului și care trebuie să o păstrăm foarte clar și în comunicare. Din păcate afirm cu mâna pe inimă că avem mai multă tehnologie în buzunar decât prima misiune în spațiu, dar sunt cazuri în care construim mai prost ca în Evul Mediu. Pur și simplu. Nu înțeleg de ce. E bine. Aici, Marius, aș face... Totuși am pornit pe un drum al construcțiilor, calitatea o vedem acum. Dezvoltatorii imobiliari sunt conștienți, cred că în ultimii 5 ani au fost cei mai conștienți că trebuie să dea calitate publicului. Materialele de construcții totuși trec printr-un filtru, adică deja România devine din punct de vedere legal, un filtru al materialelor bune, al lucrurilor care se întâmplă, al autorizațiilor. În București vedem un blocaj cu care, chiar dacă nu suntem de acord, are și niște efecte bune, pentru că totuși se stopează dezvoltarea haotică. Avem o serie de dezvoltatori mari, grupuri spaniole, italiene și așa mai departe. Și români. Și români care construiesc chiar bine, da. Corect. Care deja subiectul, pot să zic că și a oameni, adică arhitectul lor de pe proiect cu siguranță vrea să construiască NSEP. Uite o chestie care am văzut foarte mișto la dezvoltator în ultimul timp, le spun tot timpul înainte să lanseze proiectul, să-mi trimită pachetul tehnic. Atât ca de concept cât și ca Hubix, cealaltă companie în care sunt activ. Înainte să înceapă un proiect, ca să zicem de concept, când produci, practic, furnizăm echipa de vânzări, noi ne uităm pe cât de bine va fi executat potențial respectivul proiect. Cu expertiza noastră tehnică, care să zicem de bază, dar poți să-ți dai seama de niște lucruri. Și o întrebare pe care o pun foarte des este: la ferestre puneți benzile acelea? Știi? Am înțeles de la Marius. Și am primit multe dauri în ultimul timp. Am văzut că nu-ți mai răspund la telefon. Și răspunsul este: toți operatorii noștri sunt momentan ocupați. Vă rugăm, Băi, a fost surprins plăcut și că dacă au avut atenție la acest detaliu, care, dacă nu merg, chiar vorbeam cu între partenerii noștri, dacă nu merg pe câte ferestre sunt, câte benzi se pun, se duce, nu știu, 100-200.000 de euro. Sunt niște bani, știi, care se adună acolo la un proiect de anvergură. Și au avut până și această atenție la detaliu. Și deja era parabola aia cu Mick Jagger, când venea la concert și spunea tot timpul că vrea pe pupitul lui de unde ieșea microfonul să fie 8 bomboane, 4 de culoare maro și 3 de roz și un albastru, ceva de genul ăsta, știi? Noi și organizatorii spuneau: de ce, domnul Jagger, care e problema? Bă, nu contează care e problema. Eu am nevoie de asta. Eu sunt cel care concertează. Și care era morala? El cerea cele 8 bomboane de anumită culoare, ca să fie sigur că dacă respectivul organizator a fost atent la acest minim detaliu, sigur le-a făcut și pe celălalt. Cam așa e și aici. Dacă a fost atent să pună acea bandă la fereastră, care este extrem de importantă ca să nu se creeze punți termice, atunci înseamnă că și restul proiectului potențial este mai bine executat decât se executa odinioară. Ești de acord cu mine, Marius? Parțial, dar da. Benzi, montaje pe precadre, șuruburi de fixare, termoizolația petrecută peste fereastră pe exterior. Cred că poate de-aia nu răspund mie după aceea. Un pic recunosc. Dacă mergi chiar așa în deep, la un dat îi pierzi, dar noi avem și norocul cumva să lucrăm cu clienți de calitate și toți să știi că își doresc să construiască mai bine. Adică chiar dacă NZEBO a venit, cum și tu spui deseori, așa ca un boomerang, efectiv, a măturat în toată piața, chiar dacă inițial a fost luat așa ca o chestie, ok, încă un lucru, oricum îmi crescuseră costurile, acum îmi cresc din nou,
n-a trecut mult și deja este luat ca un motiv de mândrie cine execută cum trebuie NZEP. Și văd proiecte care se laudă că sunt NZEP. Știi? Și, Hai să le vedem. Asta e un bun moment să le aducem pe scenă. Și ce te las pe tine, Marius, că a fost ideea ta să creăm acest NZEP Award pe care îl oferim dezvoltatorilor. Te rog. Ei, aici avem o surpriză pentru cei care au făcut lucrurile așa cum trebuie și am creat această mică competiție de NZEP Award în care dacă ați proiectat cum trebuie și respectați în proiect toate cerințele NZEP, eu personal voi evalua proiectul respectiv și vă puteți califica la un premiu. Dacă ați construit după aceea pe acest proiect și verificarea pe care o voi face vis-a-vis de șantier respectă toate cerințele NZEP, de asemenea vă calificați la această idee de premiu în care vă aducem pe scenă să vă mulțumim că ați făcut treaba așa cum trebuie, să vă oferim pe voi ca și exemplu că băi, se poate și în România, să nu mai zică oamenii, lasă-mă că nemții fac într-un fel, japonezii într-un fel, noi românii dăm la pilă și iese rachetă din tractor. Și vrem să îi încurajăm și pe ceilalți și să le arătăm că nu este imposibil, nu este un chin, nu este un efort atât de mare, ci ține doar de voință și de bună intenție. Așa că căutăm să aducem pe scenă să vă premiem pe cei care ați făcut treaba așa cum trebuie, să oferim un exemplu de bune practici în România și să-i încurajăm și pe ceilalți care proiectează și construiesc, da, mai se poate și la noi și să facă și ei. Că la noi funcționează puterea exemplului. Cred că e cea mai bună unealtă la român. Sunt 3 premii. Da, avem NZEP Design pentru proiectele autorizate sau în curs de autorizare care pot prezenta studiul energetic, corect? Așa se numește. Și proiectul. Da, și proiectul tehnic. Avem NZEP in Progress pentru proiectele în execuție, care nu sunt încă finalizate, în care din nou verificăm proiectul tehnic și studiu. Și avem și NZEP Build pentru proiectele care sunt gata finalizate și pot prezenta și certificatul energetic de la final. Corect? Plus seria de documente tehnice de pe șantier, pentru care este o listă dedicată, nu vă speriați, nu este așa de mare, nu e o robă cu acte, dar sunt o serie de pași clari care trebuie dovediți că s-au întâmplat pe șantier. Deci, plus o evaluare personală de la mine. Deci e important, aceste premii nu se cumpără. Da? Sunt premii care sunt luate pe drept, adică vor fi și companii care nu vor câștiga, evident, dar faptul că se califică la acest premiu deja înseamnă că au trecut de analiza de bază și mai departe, evident, le vom menționa pe cele care nu vor fi câștigătoare, dar va fi un singur câștigător pe fiecare dintre cele 3 variante. Câștigătorul va primi, de fapt, un tur de proiect și un tur de șantier cu mine în care voi prezenta proiectul respectiv ca soluții, ca detalii, ca aplicare și așa mai departe, într-un format video pe care îl voi posta pe canalul meu. Iar cei care nu câștigă în final... Dar se califică, da. Ei vor mai primi un set de recomandări de la mine despre cum pot să-și îmbunătățească în mod aplicat și direct proiectele în care sunt implicați pentru a ajunge cu ele în NZEP. Deci consultanță, practic, gratis. Da. Păi cu timpul, pe un timp implicat. Bun, că asta se gratis pentru cei care primește, pentru cei care o oferă, nu e deloc gratis, că e foarte multă muncă și multă expertiză în spate. Eu sunt foarte entuziasmat, ăsta e modul meu de a fi entuziasmat, da, mă îmbrac în tricou. Și eu cred că în formatul ăsta, că acum aș vrea să arătăm și de ce n-am găsit în acest format de 3, cred că evenimentul este complet. Avem pe Marius care deja are experiența altor 2 evenimente, 2022-2023 la Cluj, pe care au organizat. Mă bucur să contribuim și noi și au ieșit foarte bine la BT Arena și are toată comunitatea de construcție alături de el și felicitări, Marius, faci o treabă foarte bună acolo. Ne avem partea de real estate, ne știți cu toții că suntem extrem de activi aici, ne place ceea ce facem, lucrăm cu unul dintre cei mai mari dezvoltatori din România, în mai multe orașe din țară, pe zona de vânzări, marketing, studii, în general zona comercială. Iar Mihai este practic in charge, el este de fapt head-ul operațiunilor, pentru că organizează practic în detaliu, cu experiența de 20 de ani pe care o ai, Mihai, felicitări pentru ea, acest mare eveniment. Te rog, continuă tu de aici. Pe zona de organizare, după cum ziceam, am ales Romexpo tocmai pentru a fi un spațiu amplu de eveniment. Cele 150 de companii care expun ocupă undeva la 15.000 de metri pătrați de spațiu expozițional. Comparabil cu Germania, Austria sau ce alte țări fac, mic de altfel față de Germania, unde ne ducem, Marius, la evenimente și avem 7, 10, 20 de hale. Expo Real, apropo, era făcut, dacă nu mă înșel, pe 6 ori locația Romexpo. Trebuie neapărat să ajungem la chestia asta. Cum ajungem la chestia asta? Printr-o organizare și printr-o prezentare foarte bună a proiectului,
pentru că altfel dacă nu creștem nivelul de eveniment din România, nu o să ajungă nici domeniu atât de mare, pentru că nu are cum. Partea de organizare, pentru că eu am o experiență extinsă în zona asta de evenimente mari, este, să zic așa, importantă, dar de altfel e important domeniul. Cred că aici domeniul va dicta și asta se va vedea și în numărul de participanți. După cum ziceam, vor fi undeva la 30.000 de participanți care vor veni. Subiectul este foarte de interes, nu numai în zona de real estate, dar în zona de orice persoană care vrea să-și construiască o casă cu care să nu aibă treabă, Marius, dacă corectează-mă, 20 de ani? 50 de ani. 50 de ani, ok. Deci dacă... Bună treabă. Da. Avem în momentul ăsta pompe de căldură care le vedem montate pe blocuri la care dezvoltatorii promit 10 ani, dacă nu mă înșel, de factură zero la termic. Da, deja există acest produs pe piață, da. Exact, și cred că acesta ar trebui adoptat de cât mai mulți. Există blocuri făcute cu pompe de căldură și pe toate principiile NZEP funcționale. Unul dintre ele l-am prezentat anul trecut la eveniment. Dar mai e un aspect pentru care ne-am pus toți trei la această masă și ne-am asociat și ne-am parteneriat în acest eveniment, e că fiecare pe bucățica lui este implicat și pasionat de ceea ce face, dar asta pentru că noi nu ne oprim în România și la Romexpo și nu mai văd România ca singura locație de făcut evenimentul sau, mă rog, singurul țintă. Venind acum de la ultima conferință la care am fost, anume cea de case pasive, este o conferință internațională pe această temă, mi-am dat seama că toate țările din zona asta, cumva un pic de Balcani, și anume, sau este europeană, simte nevoia unui eveniment local, pentru că e încă o diferență destul de mare de viziune și de cultură între Europa de Vest și Europa de Est, mai ales din punct de vedere politic, social, economic și așa mai departe. Și ne propunem, de fapt, ca prin Exeb Expo să ajungem în anul viitor la un nivel de conferință internațională în care noi să fim cel mai mare eveniment de la Viena încoace și să aducem sub umbrela noastră Bulgaria, Turcia, Grecia, Macedonia, Serbia, poate chiar și Polonia, Moldova și, bineînțeles, Ucraina, pentru că noi, ca România, suntem într-o zonă strategică foarte bună și cred că prin acest eveniment putem să creăm un hub regional de dezvoltare inclusiv a Ucrainei. Adică avem un potențial european enorm acum datorită pății noastre. Și atunci, prin acest eveniment, de fapt, vrem să creăm toată infrastructura și resursele să se poată livra mai departe un volum ridicat de construcții, repet, în toată regiunea asta, în tot arealul. Dream big and work hard. Mi se pare că pentru cei dintre voi care sunteți sceptici că gândim așa de internațional deja, chiar dacă zicem că este pasul 2, practic de la anul, o să ieșim și mai mult internațional, aș vrea să vă uitați un pic pe harta economică a Europei. Știu că mulți dintre voi credeți că România încă nu este unul dintre powerhouse-urile Europei. Dacă vă uitați după axa Viena-Berlin mai la est, cel mai mare oraș din Europa este București. Dacă excluzi Kiev, într-adevăr. Da, Kiev încă nu este parte Uniunii Europene, dar cel mai mare oraș după Viena-Berlin este București. Și mai mult de atât, PIB-ul Bucureștiului este mai mare decât al Serbiei, al Croației, al Sloveniei și al Bulgariei. La un loc? Nu la un loc. Deci, practic, ai un oraș cât o țară. Merităm să facem astfel de eveniment la Romexpo și apoi un la Cluj. Deci, practic, să mergem în tandem fiecare an. Eu zic că 100% și, cum spunea și Marius, eu cred în coagularea asta a unui ecosistem economic în jurul României și cred că trebuie să ne asumăm, adică trebuie să o facem. Dar uite, de ce sunt două evenimente sau de ce facem două evenimente în acest an și care e diferența între ele? Este că venind acum la București cu acest eveniment îl scalăm pe cel de anul trecut de la Cluj, de fapt. Adică este o uniune între producători și know-how cu dezvoltatorii imobiliari ca să accelerăm eficiența energetică în zona dezvoltărilor imobiliare, iar tematica de la Cluj din acest an, pentru că rămânem în capitala Transilvaniei, cum se spune, va fi parte de reabilitări energetice pe clădiri vechi, care va fi următoarea industrie în construcții sau creșterea în construcții va fi nu pe clădiri noi, ci pe intervențiile pe clădirile vechi care vor fi opacoste din punct de vedere energetic, pentru că consumă extrem de mult și atunci focusul acolo va fi mai mult pe zona asta de deep retrofit, pe consolidare, pe expertizare și pe soluții pe clădiri vechi, care e o chestie mult mai complicată din punct de vedere tehnic decât să construiești de la zero. Adică avem două tematici principale prin care abordăm cumva tot sectorul construcțiilor. Mai rămân momentan doar cele industriale de care încă nu
ne-am atins, dar poate e o temă pentru la anul. Da, urmează și Office și Retail. Deja am început să avem discuții și sunt foarte interesați, by the way. Deci acest eveniment nu se adresează numai dezvoltatorilor de rezidențial, ci dezvoltatorilor imobiliari în general. Adică avem și Office, avem și Retail, avem și zona hotelieră care discutăm și zona industrială parțial pentru moment, dar de ce nu? Putem să înaintăm și acolo. Fiind eveniment NZEB Expo, deci Nearly Zero Energy Building, folosim în primul rând sau ne adresăm în primul rând sectoarelor din industrie care înglobează mai mulți oameni înăuntru și mai puține mașini, în speță retail, office, rezidențial, pentru că la zona industrială poate că nu e atât de important, sau poate și acolo să-mi zici tu, Marius, conceptul de NZEB. Mai ales pe zona de frig, asta, depozite logistice, dar e altă treabă, intrăm într-o chestie mai de asta e altă poveste. Aș propune să spunem așa de final fiecare câte o concluzie. Este un material pe care l-am creat pentru voi toți care ne urmăriți, care doriți o piață imobiliară și de construcții mai sănătoasă. Noi ne asumăm acest rol și ne-am bucurat să fiți lângă noi, fie că veți fi doar vizitatori și mergeți în cadrul evenimentului 14-16 iunie la Romexpo și 1-3 noiembrie la Cluj, la BT Arena, fie inclusiv dacă vreți să ne fiți parteneri sau expozanți sau diverse alte forme de colaborare. Mihai, te rog, ai primul cuvânt. Ce e foarte important de adăugat este că dacă vrei să construiești ceva, orice ar fi casă, ești dezvoltator, vrei să faci o casă pentru tine sau și așa mai departe, e foarte important să știi noutățile din domeniu. Dacă nu știi noutățile din domeniu, nu poți să ai o clădire în pas cu tehnologia, asta e foarte important, și în pas cu eficiența energetică cerută de anul trecut prin legea NZEB. Deci, clar, NZEB Expo este evenimentul la care trebuie să fii dacă vrei să ai un produs, cum zicea și Marius, pe care îl vezi și peste 50 de ani în picioare și să te ajute din punct de vedere costuri, de utilități și de întreținere. NZEB Expo va fi și un mare hub pentru că strângând atâția experți în domeniu, este clar că acolo, pe cele 3 scene, se vor discuta subiecte pe care unii dintre noi nu le știm. Și e foarte important să ne raportăm la cei mai buni experți din domeniu. Marius promite că îi va strânge pe toți cei mai buni aici și am încredere pentru că am văzut asta la Cluj deja și toate prezentările au fost foarte faine. Chiar eu nu stau, organizatorul de evenimente de obicei nu stau și intră 5 minute, se uită și pleacă. Am stat la multe din prezentările de acolo și mi-a plăcut foarte mult. De asta recomand tuturor ca la evenimentul în București să intre în săli și să vadă speakerii care sunt atent selecționați de Marius și e foarte important să se întâmple chestia asta pentru un eveniment. Da, iar ziua de vineri o dedicăm panelurilor pentru dezvoltare imobiliară în tandem cu autoritățile publice și cu reprezentanți din diverse fonduri de investiții și din bănci, de fapt din companii de servicii bancare, care practic completează acest ecosistem, așa că avem o zi întreagă de dezvoltări imobiliare pe main stage, vă așteptăm acolo. Și, desigur, ziua de duminică, care va fi dedicată keynote-urilor, speech-uri din diverse paliere, atât construcții, cât și imobiliare, cât și financing, cât și investiții. Va fi ceva spectaculos. Și sâmbătă va fi o zi foarte tehnică, cu prezentări foarte, foarte tehnice, dar orientate către soluții de aplicat și în proiectare și în execuție. Deci, cumva, aducem pe toată lumea și mixăm. Veniți, este un eveniment pe care facem pentru voi și pentru industrie, pentru că cred că numai împreună putem să accelerăm tranziția asta către eficiență energetică. Mie nu-mi place să stau cu mine îmi place să suflec mâinile și hai la treabă. Cumva ține de noi, de fapt, cum construim de aici încolo. E alegerea noastră, dar eu zic că trebuie să construim bine și asta putem să facem numai împreună. Și că dacă Marius a reușit să ne dea cămășile jos să ne pună între Băi, cea mai mare bucurie să văd pe Daniel de la cămășuță albă la tricou așa de semișare. Înseamnă că are influență. Cred că e suficient pentru acest material. Vom mai reveni către voi. Urmăriți-ne pe nzbexpo.ro sau pe canalul de comunicare social media NZBexpo, pe Facebook, pe Instagram, LinkedIn și YouTube. Și YouTube, da, unde veți vedea tot felul de noutăți și, desigur, vă așteptăm pe 14-16 iunie la Romexpo. Puneți-vă în calendar, blocați momentul și dacă vreți să ne fiți și parteneri sau expozanți sau diverse alte forme în care ne putem ajuta, pentru că până la urmă e o mișcare, ce facem noi aici nu este altceva decât efectiv contribuție pură către a dezvolta acest domeniu, scrieți-ne pe partener@nzbexpo.ro. Dragii mei, mulțumesc foarte mult și
Sunt foarte onorat să fiu alături de voi. Perfect. Hai, la treabă. La treabă. Ceau.